Pe 2 aprilie, de Ziua Internațională de Conștientizare a Autismului, a avut loc un concert de caritate cu genericul Din Suflet pentru copiii cu autism. Evenimentul a fost finanțat de către Agenția SUA pentru Dezvoltare Internațională în cadrul proiectului Integrarea Socială a Copiilor și Tinerilor cu Autism, implementat de Asociația SOS Autism. Un număr impresionant de vedete ale estradei naționale s-au mobilizat în susținerea copiilor cu autism, printre care ținem să menționăm pe Valentin Boghean, Cristi Aldea Teodorovici, Anișoara Puică, Adrian Ursu, Anatol Mârzenco, Cristina Scarlat, Cătălina Rusu și alții. Evenimentul face parte dintr-o serie de manifestări menite să sensibilizeze societatea cu privire la problema autismului în lume și în Republica Moldova, dar și să strângă fonduri necesare pentru renovarea Centrului de Resurse și Abilitare SOS Autism. În cadrul acestei manifestări au fost donate și mijloacele financiare acumulate în cadrul evenimentului de cartare al primului club Innerville din Moldova. Membra clubului, Angela Chelaru, a înmânat reprezentanților centrului un cec simbolic de 30.000 de lei. Bună seara, stimată audiență! Reprezint primul club Innerville Moldova și vin cu o donație de 30.000 de lei din partea clubului. Bani care au fost adunați la serata de inaugurare a clubului Innerville. Foarte scurt despre club, filosofia acestui club este bazată pe prietenie și ajutor reciproc. Deci donăm acești bani pentru ajutorarea încadrării în societate acestor copii care au nevoie de noi. Menționăm că această sumă va fi folosită pentru procurarea mobilierului în sălile de terapie pentru reabilitarea copiilor cu autism. Gestul nobil vine din dorința membrilor clubului nou format de a produce o schimbare în viitorul copiilor și tinerilor cu autism, acordându-le o șansă de a beneficia de o viață demnă. Innerville Chișinău face parte din cea mai mare organizație feminină de voluntariat din întreaga lume. Membrile realizează obiectivele sale prin evenimente de club care combină servicii personale de strângere de fonduri, activități sociale și distractive, unite prin prietenie și scop comun, de a servi comunitatea.